Și acum ar trebui să înceapă să merge și vede obstacolul și merge și aia își vede obstacolul. Locolește până când închid eu că nu mai vede obstacol și iar așa. Atât că îi dau reset pe 15 secunde că nu mai am... Și acum pot să fac și treaba asta pentru că am buton de reset. Citiți. Și aia din loc. Hai! Nu-i deștept? Aici nu vede nimic, sigur. Prea sus. Gata, nu că are reset. Hai încă o dată. Hai, iubire. Hai, te aștept. Nu-l vedești. Da, îi scoate-l de acolo și te la o parte. Hai. Dar să nu mai uiți, la mijloc. Hai, iubire. Hai, încoa. Hai în față. S-a oprit? Da, că i-am dat că am o problemă cu bateria, trebuie să schimb nu știu câte ori. Acolo! Întoarce și pune să vină încoace. And it's coming! Dar ce busta cotită. Gata. Îți place? Oh, super tare. Deci e super tare. Nu vine să cred cum ai ieșit mie, știi? Adică eu. Știi? Adică nu vine să cred, sincer. Nu vine să cred că